Astăzi este sâmbătă, 17 ianuarie 2015 și mă aflu în vizită la bunul meu prieten Mălăcea Bogdan pentru a ne prezenta masculul dânsului de excepție, zic eu, care a participat în expoziția națională la categoria general. General. În primul rând, domnul Bogdan, ce faci? Ce faceți? Bine. Printre o zi frumoasă de primăvară, aproape. Da. chiar zici că este primăvară, da. Având în vedere că este 17 ianuarie. Da. Poți să ne prezinți puțin crescătoria ta? Am o crescătorie micuță în care am 3 compartimente. Unul pentru matcă, unul pentru masculii văduvi și un compartiment care îl împart femelele văduve cu pui. Unde este situată? Este situată în podul casei. Accesul este un pic mai dificil, am de urcat 2 scări până ajung în coteț, dar condițiile sunt de așa natură. Bogdan, am înțeles că tu le dai drumul porumbeilor și în perioada aceasta, de fiecare dată, și... când este timp frumos sau nu contează timpul? Nu contează timpul, zboară cam pe orice condiție. De câte ori... Da. Când sunt acasă, eu mai nu prea prefer să le dea drumul. Iarna de eu le dau drumul de fiecare dată. Știu că tu lucrezi undeva mai în București. În București și vin weekend. Vinerea seara, dacă plumb, plec duminică. Am înțeles că o să ne faci și o demonstrație de zbor după la finalul acestui interviu. Da. Spune-mi, Bogdan, câți porumbei ai la ora actuală în crescătorie? Am 51 de porumbei, 17 la matcă, restul lotul de zbor, din care 20 sunt yearlingi, restul bătrâni, care au zburat anii precedenți. Am înțeles. Spune-mi, Bogdan, antrenamente private faci cu porumbei? Nu. Fac în primele săptămâni înaintea începerii sezonului. 2 etape de antrenament pot să fie Târgoviște și București sau 2 de Târgoviște și cam atât în timpul sezonului. Cu pui, în special, nezburându-i, trebuie să fac mai multe antrenamente individuale. O să ajungem și la pui să te întreb. Deocamdată, câte cupuri, n-am înțeles bine, câte cupuri ai spus că ai la matcă? 14 porumbei. 14 porumbei. Spune-mi, în ultimul timp ai mai achiziționat ceva, ai adus porumbei noi? Am mai luat anul acesta un porumbel de la Neculae Ionuț de la Pitești, un semifrate cu Shakira și cu Turbatu și în rest cam atât. Am introdus 2 pui din masculul care m-a reprezentat în expoziție, la matcă și cam atât. Consider că este strict necesar să investești și să aduci în fiecare an cel puțin un porumbel ca să poți să te menții în top și să poți să faci față cu brio? Eu zic că merită investițiile, dar din cauza spațiului limitat nu-mi permit să aduc prea mulți porumbei. Aici vreau să te mai întreb ceva, te consideri un investitor în porumbei sau? Nu. Deci sumele investite până acum le consider minore în comparație cu alți colegi, să zicem. Am înțeles. Cum zbor porumbei? După ce sistem? Porumbei sunt zburați la văduvie. Poți să detaliezi puțin. Și femelele. Se par înainte cu o săptămână de prima etapă de concurs. Nu scot nicio serie de pui din ei până se termină sezonul de zbor. După sezon scot o serie de pui din toți zburători. După sezon? Da. Antrenamente private? Nu. Deci nu o să fac în timpul sezonului absolut nicio. Absolut nicio. Acasă, de plăcere, fără stag, fără nimic. Spune-mi, Bogdan, categorii preferate? Plac etapele de o zi în principal. Cu fondul mai puțin. Anul acesta am zburat 3 etape de fond doar. Deci ești mai mult taxat pe... Pe viteză general demifond. Și în special general. În special general. Deci îmi plac etapele de 300-400 de kilometri. Se și vede după rezultatul obținut din anul 2014. Spune-mi puțin, cum ar trebui să arate în opinia ta un porumbel pentru aceste categorii? Aici mă refer la fizic, în primul rând. Nu trebuie să fie
trebuie să fie bine proporționat, consider, exact cum e și masculul meu, trebuie să fie bine proporționat, nici mare, nici mic, dar trebuie să fie un porumbel puternic. Pentru că trebuie să zboare multe etape ca să obțină punctajele mici, deci nu este ca la fond unde zbor din două în două săptămâni, zboară săptămânal și trebuie să aibă putere și să fie în stare să recupereze rapid. Consider că pentru un porumbel de vârf, de față, cum o să ne prezinți în continuare porumbelul tău, am văzut că are niște locuri spectaculoase, bune. Contează mult osatura, penajul, pupila? Ești... Nu sunt atent la aceste chestii. La penaj sunt atent. Trebuie să fie, să aibă totuși penajul mătă sus și bogat. Pentru că degeaba dacă are musculatură puternică și nu ajută penajul, nu poate să dispună de forța care o are. Sunt atâtea teorii în care știu că mulți crescătorii caută porumbei cu pupila curat, foarte mică. Deci nu. Asta coșul decide. Coșul, prima selecție. Coșul decide. Prima selecție. Spune cât timp acorzi unui porumbel dacă în primul an de zbor, în primul an de zbor nu face nimic notabil, îi mai dai timp în al doilea an, al treilea an? Deci porumbeii la mine, în primul an ca pui, nu sunt zburați cu clubul, deci prin urmare, dacă rezistă la cele 3-4 antrenamente individuale, este ok. Anul următor zboară toate etapele din țară, plus ultimul fond. La fel, nu mă interesează în special dacă fac clasări, dacă nu elim porumbeii care nu fac clasări sau nu fac norme. Și după aia, din al doilea an, încep să uitriez. Cei care nu clasează etapele de viteză demifond general, sunt aruncați la etapele de fond. Fond maraton, ca să, într-un fel, se triază. Bineînțeles. Cauți îndeosebi porumbeii de față, porumbeii care sunt de vârf? Plac porumbeii constanți. Constanți. Da, constanți. Și asta încerc să fac și la toată echipa. Practic, prefer să am un procentajul foarte mare din câți porumbei angajez, dați să clasez mai mulți. Asta mă uitesc în cel mai mult. Da, spune-mi, te rog, tratamente. Aici mă refer, că tot suntem în sezonul de iarnă, tratamentele acestea preventive de iarnă. Le faci? Consider să fac tratamentele preventive, pentru că dacă porumbeii arată bine și sunt sănătoși, de ce să îi tratez pentru ceea ce nu au? Niciun fel de tratament înainte de vaccin. Vaccinul, da, știu că este obligatoriu. Am înțeles. Când achiziționezi un porumbel pentru matcă, după ce criterii îl achiziționezi? Aici mă refer la... la genetica lui, la... Sunt foarte mult interesat de... originea nu mi se pare originea... foarte importantă. Nu. Originea părinților... rezultatele familiei, în special. Ale părinți, bunici sau frații lui. Nu te încântă neapărat nume sonore din... Pentru că e clar că peste tot sunt și porumbei care lasă de îndoit. Preferi să achiziționezi de la noi din România sau direct de la porumbei din străinătate? Da, și în special din zona noastră. Pentru că sunt adaptați deja la zonă și consider că contează foarte mult acest lucru. Ca porumbei să fie deja adaptați la zona și ruta pe care o zborăm să zboară aceeași rută cu noi și tot. Ce rută de zbor? În Ucraina. Anul acesta s-a zburat și pe Moldova etapele de viteză, o parte din ele, după care s-a mers pe etapele normale. Spune-mi, Bogdan, consider că este mai greu să ajungi acolo sus sau este mai greu să te menții? Ce consideri? Consider că e mai greu să te menții. Asta este și părerea mea. E bine, iar contează foarte mult. Bine, aici sunt multe. Și norocul contează foarte mult. Că ai categorii și categorii. La unele categorii contează mai mult norocul, cum e la fond, unde dacă ți-ar și o etapă, ai număr mult mai mic de etape din care poți să-ți faci punctajul. Pe când la viteză și la general contează mai mult, zic că
și norocul, dar ai mai multe șanse. Adică, ok, dacă l-au etapă, ai avut ghinion, poți să recuperezi la altă etapă. Da, Bogdan. Spune-mi, în trecut știu că ai zburat foarte mult timp la natural. Da, da. De cât timp ai trecut pe sistemul văduviei? De 2 ani de zile. De 2 ani de zile. Da. Știu că la noi în zona aici, și inclusiv eu, vreau să trecem cât de curând, poate chiar sezonul ăsta, pe văduvie. Și am vrea să ne spui puțin, să ne detaliezi, care este diferența între natural și văduvie. Porumbeii vin mai ușor, își pot conserva energia în timpul săptămânii, adică se poate urmări clar la văduvi, cel puțin în timpul zilei, stau și dorm toată ziua. Nu, între cele două antrenamente stau și dorm, nu stau agitați, nu bat semnele la cuib, nu clocesc, își consum energia inutil. Din punctul tău de vedere, ca ocupație pentru ei, ți se pare mai greu, îți trebuie timp mai mult sau este... Nu mi se pare. Nu ți se pare mai greu decât... Dacă ai niște reguli de bază și le respecti, eu zic că totul ține disciplină. Da, am înțeles. Consider că în zona unde concurezi este foarte greu să faci față, fiind o concurență puternică, din câte știu. Da, să zic, concurența a crescut foarte mult în ultimii ani și, prin urmare, și rezultatele trebuie să fie mult mai muncite. Și trebuie să adaugi și porumbeii noi și mai multă atenție porumbeilor. Poți să menționezi puțin din ce asociație faci parte? Club? Fac parte din clubul 3x2 Mușcel. 3x2 Câmpul Lung? 3x2 Câmpul Lung. În cadrul asociației. Da, da, 3x2. Poți să-mi spui dacă ești mulțumit de conducerea asociației, din care faci parte, de organizarea concursurilor, de alegerea protocoalelor care aceștia... Acesta a fost unul din principalele motive pentru care am venit la acest club. Eu am mutat anul acesta, a fost primul an când activez în cadrul acestui club. Și pentru asta am fost unul dintre motivele pentru care am venit. Pentru că protocoalele te ajută să faci performanță. Sunt condiții foarte bune de zbor, de la mașină de transport, la locul de îmbarcare, timpul de așteptare la îmbarcări și tot. Că chiar consider că suntem una dintre cele mai tare asociații din Uniune. Da, așa este. Dai mare importanță timpului alocat pentru porumbei? Cât timp stai printre porumbei? Știu că lucrezi la București. Timpul este mai greu. Din cauza faptului că lucrez la București, mama mea se ocupă în timpul săptămânii de porumbei. Asta vreau să te și întreb, dacă cineva din familie te mai ajută. Mama se ocupă de porumbei în timpul săptămânii, de aceea și suntem zvârăm în tandem. Familia Mălăcea, da. Așa suntem preziți în clasamente. Da, așa este. Pentru că ea se ocupă de ei, vorbim zilnic la telefon despre ce se întâmplă, porumbei în zilele când îmbarcăm sâmbătă, apuc să-i văd sâmbătă dimineața, dar sunt multe etape în care nu-i văd înainte de îmbarcare. Am noroc cu prietenul meu, Andrei Dejan, care îmi ia porumbei și duce la îmbarcare și mi-i îmbarcă. Este mare lucru să ai pe cineva care te ajută. Acesta cred că la jumătate din etape i-a îmbarcat. Având în vedere în ziua de astăzi când timpul este mult mai scurt, da, datorită serviciului și tot așa, este necesar și mai e o problemă să te ajute. Că se întâmplă cazuri în care nu văd porumbei înainte de îmbarcare și dacă unul are o problemă sau ceva, este angajat așa, din păcate. Dar condițiile sunt de așa natură. Da. Haideți să vorbim puțin despre pui. Câți pui scoți anual? În jur de 40 de pui. Poți să spui puțin... Prima serie de pui pe care o scot din lotul de matcă, neavând unde să o țin, ar zena să o țin cu femeile de văduve, îi fac cadou la diferiți prieteni. Deci, mai de la compartiment pentru pui nu. Nu ai. Nu. Deci pui acolo stau compartimentul cu femeile văduve. Și încerc în primele etape să nu, pentru că ar trebui să aglomerez femelele și ele pot veni cu diferite microbi. Dar, dar totuși seria a doua de pui care seria tu o ții... Păstrez, seria a doua și a treia o păstrez. Plus seria de pui scoasă din zburător. Și vor intra în compartimentul femelelor văduve. Da, da. Este vreo problemă dacă femelele văduve nu, stau cu pui? Nu, am observat că ajută foarte mult la zbor. Pentru că la antrenamente... Da, pentru că puii zboară ca nebunii, da. Și pentru ele este bine. Și n-am nici probleme să îi se împerecheze. Datorită faptului că puiile le țin tot timpul ocupate cu zbor, cu antrenamente, cu tot.
poți să-mi spui selecția puilor? Știu că tu ai una mai, mai dură așa și mai, mai personală. Cum, cum zbor puii, doamne? Puii să zburați 4 etape. De obicei depinde și în funcție de timp și de vreme. Încep undeva la 1 octombrie cu ei. Etape personale care, personale, le, fa- care le faci tu? Da, și zboară individual. Sunt duși individual, 4 etape, lansare individual. Unul câte unul? Da. Alături de prietenul tău, Andrei Dejan? Da, da. Din câte știi. Și nu se bucură de aceste etape. Bogdan, înainte de a ne prezenta masculul, aș dori să-ți mai pun o singură întrebare. Dacă poți să-mi spui, ai vreun idol columbofil în lumea columbofilă din România? Dacă da, poți să-mi spui cine și dacă ai și din afară. Idol e și cam greu de spus. Idol, îmi plac oamenii care zboară toate categoriile și n-ajung să ducă sportul columbofil de la hobby la afacere. Consider că este un hobby și vreau să-l mențin așa nivel. Pentru că mulți se duc la extrem și zic că nu e benefic nici pentru crescători, nici pentru porumbi. Deci pentru tine sportul columbofil este la, hobby. Este la stadiul de hobby, de hobby. Și știi cum e, dacă pui pasiune, vin și rezultatele de la sine. Dar un idol direct nu pot să zic că am. Citesc multe articole, mă uit la multe interviuri și culegi de la fiecare ce consider că e important. Bogdan, te rog, prezinte-ne masculul în continuare, dacă poți să-mi spui din ce linie se trage, părinți? Tatăl lui provine de la bunul meu prieten Andrei Dejan. 50% frații Marica, 50% Bădin Vasile. Iar mama lui era scoasă la mine în crescătorie din niște porumbei cu origine, deci sunt scoși la mine de 5-6 generații, deci nu... Părinții îi mai ai? Nu. Nu îi mai ai la ora actuală? Nu. Am înțeles. Poți să-mi spui dacă ai mai zburat frații cu el, fii din el? Fii din el n-am putut să scot zburând la văduvie. Am avut o singură serie de pui în 2013 care s-au pierdut. În 2014 am scos iar doi pui care i-am intrus la matcă și sper pe viitor să am rezultate mai bune din acest punct de vedere. Frați cu el, la fel, nici ei n-au rămas. Spune-mi, te rog, etapele care acest mascul le-a zburat și le-a clasat. Anul acesta a zburat tot planul de zbor, 15 etape, din care a clasat 11 etape. A zburat doar două fonduri, care le-a clasat ambele. Cea mai bună etapă a lui a fost la primul fond, unde a fost o etapă foarte grea, unde are locul 4 din 2400 de porumbei. A clasat etape de la 520 de kilometri până la 100 de kilometri. Deci, nu, a clasat și viteză și fond. Probabil putea să claseze și fond foarte bine, că a avut 10 puncte din două etape. Din da. Câte știu, din două etape de fond, Berezenca 1 și Berezenca 2, acum la 10 puncte. Totuși nu ai vrut să mai angajezi la încă un fond? Am vrut să risc, am vrut să fac generalul cu el, văzând că a început să claseze destul de bine. Problema a fost că din primele 5 etape a clasat una singură și începând cu a 6 a clasat tot. A clasat 10 etape consecutiv, săptămână de săptămână. Practic, tu ai ochit exact categoria generală. General și demifond. Și demifond. La demifond nu s-a legat. Spune-mi puțin temperamentul porumbelului, cum este? Este un porumbel foarte calm. Zic că, unii zic că e bine, eu zic că aici e punctul lui cel mai slab, că e foarte calm. Dar este foarte atașat de cuib. Deci, pe el rar îl vedeai în afara cuibului. El cobora de la cuib doar ca să mânce să bea apă, restă-te în cuib. Ce talie este masculul? Este talie medie. Este totuși are musculatură destul de mare, se vede și pe el.
Penajul este bogat. Un porumbel adecvat acestei categorii. Practic, acesta era porumbelul care, pe care l-așteptai de la fiecare etapă, să vină, să vină primul. Și chiar venea primul la fiecare etapă. Deci de la prima Berezenca a venit primul la toate etapele. Am înțeles. Poți să-mi spui ce planuri de viitor ai cu acest mascul? O să-l retrag la matcă, pentru că vreau să... În primul rând că e cel mai bun porumbel care l-am avut acum în cariera colombofilă și consider că trebuie să-mi dezvolt oarecum o linie pe baza lui. Pe baza lui. Cred că este și porumbelul tău de suflet. A devenit porumbelul tău de suflet. Și... Era și înaintea sezonului porumbelul de suflet, pentru că și în anul 2013 a fost cel mai bun porumbel la mine în crescătorie și aveam așteptări mari de la anul acesta și nu m-a dezamăgit. Am înțeles. Bogdan, te rog, prezintă puțin aripa porumbelului. Da, un porumbel foarte frumos, foarte frumos după părerea mea. Am înțeles de la tine că acest mascul are câteva locuri fruntașe. Da. Câte locuri? Câte... Cele 6 etape la categorie. 5 sunt în top 10 și are o etapă unde a clasat un pic mai prost din cauza, acolo am avut ghinion, etapa cu ghinion, unde a venit cu un pui, împreună cu un pui de la etapă și a pierdut 2 minute până a intrat. Era o etapă de 110 km și cele 2 minute au făcut diferența. A fost locul 28 acolo, unde putea să fie în top iar. Dar cu toate acestea a avut un punctaj destul de bun la categorie. Bogdan, spune-mi pentru anul 2015, ce urmărești, ce vrei să realizezi din punct de vedere columbofil? Urmăresc chiar intrarea în expoziția națională cu un porumbel, minim cu unul. Rezultate cât mai... Da, Constanța lor, ca echipă. Bogdan, nu-mi rămâne decât să-ți mulțumesc pentru acordarea acestui interviu. Mulțumesc și eu. Sper din tot sufletul să realizezi ceea ce ți-ai propus. Mulțumesc. Știu că acest mascul... După cum ai spus, îl vei introduce pe matcă. Asta înseamnă că nu te vei mai baza pe acest porumbel și trebuie alții care vin din spate. Trebuie să faci altul care vine din spate. Sperăm că și puii lui să-l depășească pe el. Îți mulțumesc încă o dată pentru acordarea. Doresc o zi bună în continuare. Mulțumesc, o zi bună.